siriană, despre exod, despre criza refugiaților și despre cum vede un refugiat viața în România. O să vorbim și cu Mazen Rifai, scriitor și jurnalist sirian. Mulțumesc că ați venit alături de noi. Mulțumesc pentru invitație. Marian, mai știi ce s-a întâmplat în ultimul an cu vreunul dintre personajele care apar în documentar? Știu că Ana Maria Luca, jurnalist care a stat mulți ani în Liban, a revenit de foarte curând în România, împreună cu familia. Cât despre Claudia, cred că Mazen știe cele mai multe. Da, a plecat în Germania mai departe, ea și copilul ei, e românca, care... Claudia este doamna care vedea avionul venind spre bucătărie, nu? Da, și nu a bătut să reziste aici și a plecat ca sirianca acolo. Și e bine? E mai bine. Și să spunem și de ce, Mazen, pentru că da, situația românilor sau a româncelor căsătorite cu cetățeni sirieni, refugiată fiind, deși avea cetățenia română, nu se înscria ca potențial candidat pentru un ajutor ca refugiat. Pentru că avea cetățenia română pur și simplu. Chiar dacă plecase de 20 sau de 30 de ani, nici ea și nici copiii care aveau cetățenia română nu beneficiau de niciun fel de sprijin din partea statului român. Și atunci ce pot să facă în momentul în care ajung în România? Comunitatea sirienilor îi ajută. Noi ca comunitatea sirienilor am dat ajutor la toată, aproximativ tot ce a venit aici, aproximativ, la o limită, ca mancare, am ajutat și pe... Ar putea să-și găsească de lucru sau... Am căutat și am găsit niște, dar foarte puțin, nu avem putere așa cum are putere un stat, dar nu am lăsat pe nimeni să stă în stradă sau să stă foame. Ați încercat să vorbiți cu autoritățile? Totuși sunt oameni care știu foarte bine limba română, care au trăit aici, care ar putea să fie integrați foarte ușor. Da, că vorbim acum de două lucruri. Româncele care au venit și copilul lor care nu știu limba română, care nu pot să fie integrat în societatea românească, pentru că chiar sunt român care nu știu nimic de România. A stat acolo, a trăit cum a trăit în limba arabă și când a venit aici, a venit mai rău cum un străin. Pentru că și nu sunt prevăzute prin toate proiecte de la ONG-ul care le avem. Deci nu intră la integrare cultura, la integrare de limba, absolut nimic. Nici nu au acte care pot să fie înscris undeva. Nu sunt prevăzute prin lege, pur și simplu. Și asta a creat o problemă. Problema cealaltă a venit sirienii care a susținut aici, care a studiat sau nu a studiat, care nu știau cum se descurcă România nouă. Unul a venit după 20 de ani de plecare. Sunt oameni care au făcut facultatea înainte de 89. Da. Și când a venit la România nouă, care nu cunoaște, care prima dată vede România. Cum spune doamna Coca, România asta nu știu. E româncă. Spus, România asta nu cunosc. Nu știu unde am venit eu. Îmi place să plec acolo. Asta e situația, nu? Ați lansat săptămâna trecută o carte care se numește La revedere patrie, unde ați adunat povești dramatice spuse de oamenii care fug din Siria. De unde aflați poveștile astea? Cum i-ați cunoscut pe cei care le spun? Da, La revedere patrie sunt niște povestiri adevărate, care originea lor era reportaje, care am scris eu și a trebuit și era publicată mai multe presa arabă, sau în Kuwait, sau Emirate, sau unde public eu. Cu timpul am acumulat tot și cu ajutorul prietenilor mei care au scris și ei, am făcut cartea asta. De ce am făcut cartea asta? La revedere patria. Am vrut în România să ajungă la poporul român motivul real de ce au venit sirienii refugiați aici. Nu a venit de lipsa de mâncare sau nu a venit caute de bani sau viața mai bună. A venit pentru că sunt refugiați, a fugit de moarte. M-a întrebat toată lumea, cum poți să vină un sirian care are telefonul cu marca internațională, ultimul tip? Și am spus că, pur și simplu, omul ăsta nu a venit să caute muncă, nu a venit de sărăcie, nu a fugit de sărăcie. El a fugit de moarte. Trebuie să facem diferența între migrant și refugiat. Da. Migrați pot să fie migranți economic, sau să caute viața mai bună, sau să caute targetul lui de... are un target în viața asta, dar refugiat sunt oameni care sunt obligat să plece din țara lor, nu au ales ei
și au venit aici de obligă, de fuga de moarte, de fuga de război. Aș vrea să citesc un fragment foarte scurt din cartea dumneavoastră. Mi s-a părut foarte impresionant. Migrația lui nu era legată de un viitor mai bun, dat de un loc de muncă mai decent, mai bine plătit. El a trebuit să scape de cuțite, de rachete, de gaze toxice, de criminali. Și nici drumul migrării n-avea cum să fie lipsit de incidente. Aveți prieteni, cunoștințe care vă întreabă despre România, care ar vrea să ajungă aici? Sau... Da, foarte mult. Pe internet, chiar foarte mult rudele, că m-a întrebat, venim la voi, la tine. Și am dat informate despre România, reală, nu am dat, nu am mințit cu nimic. Și au ales după asta să plece în Germania. De ce? Pur și simplu pentru că sunt prevăzute prin lege mai bine în Suedia, în Germania, salarii mai mari, ia acolo 800 de euro, aici ia 100, nu salarii, lunar pentru refugiați. Cât ia un refugiat în România? 540 lunar. De lei. De lei. De lei. De lei. Da. Asta este și motivul pentru care, scurtă de timp. Asta e motivul pentru care nu se duc în Franța, de exemplu. Pentru că Germania oferă rapid sumele respective, asistența socială. De asta sunt aproape 1 milion în Germania. Germania care refuză deocamdată să îi spună Austriei, care îi cere imperios în fiecare zi, spuneți-ne o cotă de refugiați. Germania în continuare primește pe toată lumea. În Germania oare nu celelalte... primește un refugiat? Asta nu știu. În Germania au sistemul foarte bine făcut. Au program de integrare, e foarte bine construit. Când intră un arab acolo sau un sirian, de la început are toate informațiile în limba arabă. O carte, un ghid. Are televizor în limba arabă, care dă la el informația. Are radio, are internet. Are program de integrare. Ar ajuta la integrare? Integrare de două Dar feluri. Dar nu e vorba de integrare. Nici Germania, pe toate canalele oficiale, nu a spus că oamenii ăștia vor rămâne acolo și se vor integra. Este o soluție provizorie. În momentul în care se va încheia conflictul în Siria, când se va încheia asta, nu știe nimeni. Mâine, de exemplu, se anunță o încetare a focului provizorie între Assad și grupurile rebele. Nu se știe cât va dura. Este prima oară când va avea loc o încetare a focului, sigur. Da. Dar nemții au spus, în momentul în care situația se va calma în Siria și oamenii ăștia se pot întoarce, se vor întoarce. Nu li se promite că vor rămâne în Germania pentru o generație, două, trei. Sirienii vor să se întoarcă în Siria? Majoritatea da. Majoritatea da. Nu place, că am și legăturile cu prietenii mei și cu rudele mei. Nu place acolo. Fără liniște, e prea cald relația între oamenii. Majoritatea când oamenii care vin în România și pleacă în Suedia, preferă să întoarce la sărăcie în România, pentru că e mai cald aici, oamenii și mai primitor. Și asta contează foarte mult pentru noi orientali. Mai mult cum e bani. Sunteți din Alep? Din Alep, orașul care suferă de ani de zile. Știți cum arată casa în care ați copilărit? Ce se întâmplă în cartierul dumneavoastră? Întâmplător, stau în cartier care stă foarte mult creștin și nu se întâmplă foarte multe lucruri, dar în jurul noastră că e dezastru. Am murit foarte mulți oameni, e dărmat total zona de conflict. Bine, în zona noastră e cel mai bună zonă în oraș. Nu avem apă. Acum, de 3 luni nu a intrat apă la noi, în zona care stau, vorbesc zilnic cu ei. Curent, de 3 luni nu avem. Mâncare, pâine, tot e scump. La ora 6 seara nu pot să ies din casă, până la 6 dimineața. Și că asta e o situație fericită, să spunem asta azi, cel mai bun. Pentru că sunt 10 milioane de sirieni care și-au pierdut casele. 10 milioane, da. Jumătate din acești 10 milioane au părăsit și Siria, dar ceilalți sunt undeva prin Siria. Deci situația de care vorbeai este totuși una fericită. Vorbesc asta cel nivel cel mai bun, am spus și zona cel mai bună. Și acum câteva luni sora m-a murit în cauza că nu a putut să ajunge la spital în timpul. Deci, spitalele funcționează? Școlile mai funcționează? La minim. La minim. Dacă vine răniți, asta e primul. Restul nu. Vreau? Altfel, da. Acum 2 luni au început Rusia să bombardeze nordul Siria. Zona Alep și zona unde era Armata Liberă. Nu am bombardat unde era ISI, am bombardat unde era Armata Liberă. Oamenii au început să fugă.
a fugit 60.000 de persoane, valul nou a intrat în Turcia. A stat la graniță cam 2 săptămâni și a intrat în tranche în Turcia. Turcia era foarte supărată că de ce a intrat atâta oameni și nu ajută să face zona liberă în zona acolo și trăiește omul. De ce bombardează armata Siria liberă și civil, nu bombardează pe ISI, cum a declarat rușii. Și bombardează și spitale și școli. Și școli. În fapt că intrarea Rusia a făcut victime mai mult cum a făcut Bashar al-Assad, cu bombardarea zonele astea. În cauza asta am început să intre în Turcia mai foarte mult refugiați. Turcia, că nu pot să obține toate și era pedepsită din Europa, și-a putut să deschide puțin drum spre Europa. Picătura cu picătura să face presiune. S-a rezolvat problema, că nu pot să am acele doar atâta. Da, sunt 2,5 milioane de refugiați sirieni oficial în Turcia. Moment. Și în Germania? În Germania, cum știu, ca 60.000 de de refugiați. Bine, acum, dar total, nu numai sirieni sau... 600.000, poate. 600.000. Ultima perioadă. Recent o declarație a ministrului pentru refugiați și migrație, care spunea că sunt 400.000 de migranți pe care nu-i pot identifica, nu stau la niciun fel de adresă, nu le cunosc identitatea, sunt 400.000. Deci probabil că sunt mai mult de 600.000 în Pentru că ce se întâmplă la prima intrare, tot declară și dacă sunt din Eritrea sau Somalia sau Djibouti, declară că suntem sirian. Și îi lasă să intre ca sirian, după asta verifică. Și rezultatele se fac de peste câteva luni. Dumneavoastră, ca sirian, cum priviți știrile din Europa despre pericolul care pare că vine dinspre imigranți? Pericolul să vine islamul în asta cel mai mare pericol care declară în mass media. Să nu uităm, noi avem 50 de milioane de musulmani în Europa. 26 cu zona Schengen, 26 de milioane. 26 de milioane care nu au afectat până acum cu nimic. Vine cam 200 sau 300 de persoane să face toate convertarea asta în islam. Dacă considerăm islamul atât de pericol, înseamnă avem problema cu 50 de milioane de persoane. Ce facem cu ei? Avem problema cu miliarde. Au mai fost știrile de la Revelion cu știrile din Köln și din alte orașe europene. Da, întâmplător s-a întâmplat lucrul ăsta. A declarat, după ce a declarat, că erau generația doua la algerieni. Și a ieșit în cauza că a băut și la săracia lor a făcut ce a făcut. Nici nu era niciun sirian. Burma, peste o lună a confirmat lucrul ăsta. Dar presa vine acum și memorie care a rămas la toată lumea ca sirieni. A fost sirieni. Nu a fost sirieni. În schimb, două sirieni a salvat o fată acolo și a luat pe ea și a luat la poliție și a invitat pe ei și a ieșit la televizor acolo. Și a mulțumit pe ei pentru că a salvat-o din oameni de Africa de Nord, nu spun care. România este pregătită să primească refugiați, mi se pare? Bine, acum a încercat guvernul vechi, care a încercat domnul Ponta să face niște lucruri, niște lege, și a reușit foarte bine să începe grupul de lucruri, care a rezolvat foarte multe probleme, a discutat cu noi, ne-a chemat la el de 3 ori, ne-a chemat toate ONG-ul. Am făcut celule de criză pentru refugiați și a făcut 15 prolege care a dat și a început să înțelege să face România. Dacă continuă proiectul ăsta care a început, grupul de lucru, ajunge România mai dezvoltat cum Italia și Franța. Dacă a rămas câteva luni, Ponta, dar cred că nu a avut norocuri refugiați. Mai dezvoltată, dar fără refugiați, pentru că deocamdată suntem într-o situație paradoxală. Oricând poate intra. România s-a creat o adevărată psihoză. Mulțumesc mult pentru prezența în emisiune. Săptămâna viitoare o să continuăm cu poveștile refugiaților. Îi vom asculta pe cei care au ales deja România.